Bună tuturor și bine ați venit la primul vlog pe anul acesta, așadar la mulți ani 2024 și fie ca anul acesta să fie exact așa cum vă doriți voi. Doamne ajută! Bun, astăzi este 8 ianuarie, este luni și vreau să strâng decorațiunile de Crăciun, vreau să desfac bradul, vreau să fac curățenie, vreau să schimb lenjeria de pat, pentru că acum m-am pus în fața geamului să mă vedeți, pentru că a nins, e totul alb, e frumos, azi noapte a început. Este și așa un pic de viscol. Vreau să vă spun că aici, în fața dumneavoastră, se află o femeie la aproape 35 de ani, care n-are ce face noaptea pe la 12:01, când o apucă pe ea, și încă să mai joacă cu farfeca în părul ei la vârsta asta. Deci eu a trebuit să-mi tai atâta din păr, și nu exagerez, părul meu era așa până aici, atât a trebuit să-mi tai din păr, pentru că mi-a venit mie ideea aia creață, ca la aproape 1 noaptea, să mă tund eu în scări la vârfuri, că am văzut eu cum se face într-un video. Și mi-am stricat părul și a trebuit să-mi tai. Și nici acum nu arată bine, nu vă imaginați că e nu. Deja că îl desfac e groază, n-are nicio formă, nici o formă. Am încercat soțul meu să mă ia așa la drept, la vârfuri, la spate, la nu știu, dar în față arată horror. L-am stricat, l-am distrus. Așa că următoarele 2-3 luni o să mă vedeți cu el mai mult prins. Până mai crește, până să mai așează, că efectiv mi-e rușine să mă duc și la un salon. Așa. Pentru că o să-și dea seama că am băgat singură farfeca în el și nu vreau să mă fac de râs. Bun, trecem peste. Așadar, astăzi este luni, soțul meu trebuia să muncească, dar l-au trimis acasă dimineața, a zis că azi și mâine mai stă acasă, încă 2 zile. Da. Așadar, astăzi am o grămadă de treabă, așa că vă iau cu mine. E ora 5:25 și vreau să vă arăt ce am mai făcut. Am făcut o ciorbă de perișoare cu cartofi și cu foarte multe legume, acrită cu borș la crock-pot, după care am făcut și jumătăți de pulpe de pui la cuptor cu piure de cartofi. Aici vă arăt că a mai rămas jumătate din cantitatea pe care am făcut-o și o vom mânca mâine. Și pentru desert am făcut repede un tiramisu fără cafea și fără alcool și evident și o pâine așa de toate zilele. Și pentru că s-a făcut foarte târziu, ia priviți ce dezastru a rămas în bucătărie în urma a ceea ce am gătit, așa că ne vedem mâine pentru că voi face curat. M-am trezit, am strâns toate decorațiunile de Crăciun și m-am apucat de curățenie în toată sufrageria și bucătăria. Am băgat o mașină de vasă la spălat, am terminat curățenia, am mâncat o ciorbă cu pâine de casă, acum să strâng și masa și spăl și vasele și să mănânc tiramisu. Mi-a ieșit o farfurie așa mai mare cu tiramisu și mi-a mai rămas puțin și am făcut și 2 păheruțe din astea. Bun, după care mă duc să fac ordine și în dormitor și la mine pe birou și după aceea să fac un duș să ne pregătim să ieșim. M-am îmbrăcat, mi-am desfăcut părul, a ieșit un pic ondulat așa. M-am îmbrăcat, bluză, pantaloni ghete, eșarfă, geacă, căciulă și geantă. So, vrem să mergem până la un magazin second hand pentru că suntem în căutare de ceva și dacă găsesc vă arăt. Aici am vrut să vă arăt repede, puțin așa, cât de frumos arată afară cu zăpadă. Bun, am ajuns la un magazin second hand și am vrut să vă arăt și vouă cam ce se găsește aici. Bineînțeles, pe lângă haine și tot felul de lucruri pentru casă și grădină, decorațiuni, bucătărie, baie și multe altele. Bineînțeles, nebunia mea și anume farfuriile, Doamne, când văd veselă, sunt efectiv leșinată după ele. După cum bine vedeți și voi, sunt pe toate mărimile, modelele și culorile. Ne s-a făcut puțin foame și ne-am oprit la o felie de quiche cu brânză și ceapă și ceva înfumătură prin ea. Foarte bun a fost. Am ajuns acasă, este ora aproape 6. Ne-am plimbat pe la o grămadă de magazine.
În magazinul second hand în care m-am filmat eu, acolo era unul foarte mare și avea o grămadă de chestii faine. M-am mutat la ceva platouri pentru că nu prea mai am platouri de servit și nu mă îndur să dau câteva zeci de franci pe un platou de servit carne, mâncare, sarmale. M-am uitat și după un fel de oală așa din ceramică cu capac, ceva drăguț în care pot să pun ciorbă pe masă, ca să nu pun ciorba, să nu servesc pe masă, nu știu, ciorba într-o oală de inox sau un crocot sau nu. Nu. În fine, am eu așa în minte ce vreau eu să fac și, mamă, dacă se văd firele mele albe, vai de mine. Nu m-am mai vopsit, apropo, de mai bine de un an. Așadar, am mai fost la un magazin de ăsta second hand și acolo n-am putut să filmez pentru că erau foarte multe angajate care mi s-a părut așa că stă cu ochii pe noi și m-am simțit ciudat să scot să filmez. Și da, acolo era un magazin micuț, dar plin de comori. Efectiv, erau foarte multe porțelanuri englezești și nemțești și nu erau scumpe. Bine, magazin second hand, deci nu erau scumpe. Comparativ cu cât costă prețul întreg al unei farfurii, de exemplu, da? Nu erau scumpe, dar nu am luat, dar acum pare rău că n-am luat, dar poate îl convin pe soțul meu să mai mergem o dată acolo și să-mi iau și eu câteva farfurii. Na, în fine. Și cum mă uitam eu pe la magazinul ăsta, al doilea, second hand, la care am fost și la care nu v-am filmat nimic, am găsit o cărticică cu rețete fără zahăr. Și mă interesează foarte mult, pentru că anul acesta chiar vreau să mă focusez mai mult pe sănătatea mea și pe alimentație, nutriție și am găsit această cărticică la un preț foarte mic, un franc și ceva a fost cărticica asta și am mai găsit încă una. Deci, nu știu cum să vă spun, așa că ați auzit de tipa asta, de Sofia Thiel, tipa asta pe care eu o urmăresc de foarte mulți ani. Am descoperit-o prima oară pe Facebook, după aia pe YouTube și după aia pe Instagram, după aia a trecut printr-un divorț și depresie și nu știu ce și a renunțat la internet vreo 2 ani și ceva, n-a mai postat nimic pe nicăieri, a dispărut și da, și acum vreun an a revenit înapoi pe internet și ea a practicat culturismul și, în fine, când am văzut cartea acolo cu meniuri de astea pe care și le prepare din timp pentru slăbit și așa, am zis, oh my god, ăsta e un semn. Ăsta e un semn pentru că anul ăsta e anul meu în care și eu mă apuc de slăbit, gata. Bun, și după aceea am intrat la un alt magazin. De fapt, am fost după aceea în centru, la magazinele cu haine, unde este plin de reduceri. M-am uitat așa, am găsit câteva chestii, dar problema e că am fost cu soțul meu și soțul meu nu are răbdare. Așa că mi-a promis că mă aduce săptămâna asta încă o dată și mă las acolo vreo 2-3 ore ca să pot eu să probez și pantaloni și paltoane și tot ce vreau eu. Așadar, am fost la un magazin care se numește Blackout și mi-am luat o vestă, pentru că nu am vestă. Surprinzător, în garderoba mea nu am vestă. Și mi-am luat o vestă, care așa vine așa mai lungă peste fund, dar o îmbrac acum și vă arăt mai bine. Deci este o vestă care nu e nici foarte grasă, dar nici foarte subțire. Îmi place că vine așa peste fund și îmi ține cald. Îmi vine foarte bine. Mie îmi place foarte mult. Chiar nu aveam așa ceva și toamna și primăvara eu mai port așa ceva. Mie îmi place foarte tare, are și buzunare, are și glugă. Ignorați patul, n-am făcut patul. No, mie îmi place. Tocmai am luat cina, am mâncat exact ce am mâncat și aseară. Friptură cu piure de cartofi. Și acum mi-am pregătit câteva bomboane de ciocolată. Și merg la birou. Pentru că din prima zi a acestui an mi-am propus să scriu în jurnal. Să fac un jurnal în care să scriu absolut tot ce fac, tot ce mănânc și în care de fapt încerc să implementez noi obiceiuri și anume meditație, citit zilnic, sport, măcar de 2-3 ori pe săptămână și restul mai vedem. Da. Acolo sunt niște haine pe care le-am spălat și care așteaptă să ajungă în dulapuri. Iar patul nu l-am făcut astăzi, așa că mai sunt și zile din astea. Bine ați venit și în cea de-a 3-a zi de vlog. După mic dejun, evident, am mâncat tiramisu. Hello și bine ați venit la o nouă zi. Astăzi este miercuri. Se pare că dintr-un vlog de o zi o să ajung să fac un daily vlog de nu știu câte zile, nu știu când mă opresc, dar vedem. Este ora 11, cred. M-am trezit pe la 9. Am mâncat câte un sandwich și câte puțin tiramisu cu soțul meu. Și acum am venit ca să-mi fac repede partea de skincare și să-mi fac cel mai rapid, simplu machiaj, măcar așa un pic să mai
acopăr rășața feței. Da, pentru că trebuie să plecăm de acasă. Aoleu, dar ce scurt mi-e părul. Avem o codiță, e așa de lungă și faină. Îmi pare puțin rău că mi-am tuns părul. O să vă pun un video scurt în care vă arăt cu momentul în care am realizat ce am făcut. Ia priviți cât păr mi-am tăiat. Era ghiveta aproape plină. Am tăiat o grămadă din lungime și ce vedeți voi în video este înainte de a mai tăia și soțul meu din el. Așadar, m-am apucat să mă pregătesc pentru plecare, m-am spălat pe dinți, mi-am curățat fața cu puțină apă micelară, după aceea am pus niște gel de curățare de la Yves Rocher pe Foreo și mi-am curățat fața cât de bine am putut. M-am uscat cu prosopul prin tapotare, mi-am aplicat niște toner de la Lancôme pe toată fața, după care puțin ser cu vitamina C de la Garnier. Apoi mi-am pus și puțină cremă de ochi de la Kiehl's și după ce am masat bine ca să intre în piele, mi-am aplicat evident și crema cu SPF de la Purito. Aici mereu mi-o aplic pe 2 degete pentru că aceasta este cantitatea pe care trebuie să o aplicăm pe față și, bineînțeles, această cremă intră destul de greu în piele, dar nu e problemă, cu multă răbdare. Am terminat și cu ea. La final m-am dat cu foarte puțin gloss, care este No Name. No. Și acesta este machiajul. Momentul acela când mă chinui să-mi fac 30 de minute ca să-mi fac un machiaj cât de cât drăguț și ochii încep să curgă la final. Și nasul. Nu sărăcită, dar așa pățesc uneori. Sunt în mașină, să mă dus să iau niște apă pentru drum, am luat căciulața, pentru că e destul de frig, știu că nu-mi stă bine, dar când e frig nici nu trebuie să stea bine, trebuie doar să se țină de cald, părerea mea. Am mai nins aseară și văd că e puțin mai alb acum, e foarte frumos afară, dar e frig. E în continuare la minus 2 grade, cam așa, acum. Și mergem într-un loc în care s-ar putea să fie și mai frig și nu cred că sunt îmbrăcată chiar suficient de gros, dar voi vedea. Da. Văd să la curent oricum. Imediat ce am ieșit din cantonul nostru, nu mai era nici zăpadă, nici chiar atât de frig, iar peisajul era unul superb. Am ajuns la garajul la care am vrut ca să venim. V-am arătat mai devreme ce peisaje absolut superbe sunt aici. Efectiv, am spus soțului meu că astăzi, când ajungem acasă, o să mă interesez de chirii, pentru că în maxim 2 ani mă văd locuind aici. Deci eu sunt fata de la munte, înconjurată de munți, de păduri, de aer curat și îmi doresc foarte tare să... Bine, oricum în toată țara asta stai la munte, cum ar veni, dar că aici este chiar înconjurat de munți, deci munții sunt efectiv în jurul acestui orășel. E absolut superb și chiar mi-a plăcea să mă mut aici. Nu e orașul de o frumusețe rară, dar frumusețea e de fapt dată de munți, de natură, de totul. Absolut superb. Am văzut mașina, am urcat în ea, e frumoasă. Numai că eu sunt foarte greu de impresionat, pentru mine toată mașina arată la fel, adică nu știu ce ar trebui să aibă sau cum ar trebui să fie ca să mă impresioneze. Atât timp cât e bună, nu trebuie să investesc în ea și merge bine. E perfect, ce să zic, nu știu. Nu mă pricep la mașini și nici nu sunt extrem de interesată pentru că nu am permis de conducere, nu conduc și în cauza asta nu mă pasionează așa mult subiectul, dar atât timp cât mă luat soțul meu ca să o văd și să îmi dau cu părerea, ce să zic. Na. E o mașină frumoasă, n-am ce să zic, vă dați seama. Atât timp cât e bună și nu trebuie să investim în ea, e suficient. Na. Bun. Acum aștept să văd ce facem, pentru că dacă tot am venit aici, vreau ca să ne și plimbăm puțin prin zona asta. Dacă tot soțul meu nu lucrează săptămâna asta. Iar la 2-3 minute distanță se afla și outletul acesta, care nu e așa mare, dar am zis totuși să aruncăm o privire. Haideți să vă arătăm unde stăm noi. Deci aici undeva pe la mijlocul zonei, aici cu magazine. Practic este un outlet aici, mare, cu multe magazine, de branduri, de așa. Și pe la mijloc se află mini telecabine de astea în care ne-am băgat și noi, nu știu dacă se poate vedea. Ne-am băgat aici în mini telecabine. La căldură, vreau să spun că e chiar cald aici și bine. Și ne-am comandat ceva de mâncare, vă arăt imediat ce ne-am luat. Ne-am luat și câte un ceai de mentă, pentru că să știți că este ceva frig afară. Cred că e cam -1 acum. Și e foarte fain.
E chiar foarte fain. Avem și măsuța aici de lemn. Stăm aici frumos. Și cam așa arată această mini telecabină în care încap doar 2 persoane. Era chiar cald înăuntru și am ales să mâncăm cârnați elvețieni cu salată de cartofi. Aici vă arătam exact locația cu mini telecabinele. Foarte drăguț. După ce ne-am plimbat o grămadă și am înghețat puțin și ne-am și plictisit, am plecat spre casă și ia priviți ce peisaj superb am avut noi spre casă. Totul era înconjurat de munți, absolut super. Am ajuns acasă de la ora 6. Acum e 7:30. Am mâncat ciorbă de perișoare, pentru că nicăieri nu e mai bună mâncare decât acasă. Asta e clar. Și am observat acum că m-am așezat la birou și voiam să fac un pic de ordine pe birou și să mai scriu un jurnal, pentru că a fost o zi foarte frumoasă astăzi, petrecută împreună cu soțul meu. Da. Și am observat, uitându-mă în oglindă, pentru că am oglindă aici, pentru că aici a rămas așa pe birou de când m-am machiat, că rujul meu este complet intact, nu s-a mișcat absolut deloc. Deși am mâncat și acolo la outlet, am mâncat și acasă ciorbă și pâine și rujul meu e intact. Da. So, așa că mai stau puțin. Soțul meu s-a apucat să facă live, să cânte. Mai stau puțin, după care cred că mă așez să citesc o carte sau ceva. Și după aceea, nu știu, cel mai probabil o să mă demachez și dacă îmi fac skincare împreună cu voi și mai stăm de vorba atunci. Ok, este ora 10 fix și vreau să mă demachez, să-mi fac skincare-ul și să mă bag la un duș rapid și cald și să mă bag în pat. Mai stau la un film, poate, pe Netflix. Dar nu mult timp. Mă simt puțin obosită pentru că am fost plecați astăzi 6 ore și e destul. Da. Vreau să spun altceva. Nu știu dacă observați, dar am încercat să fac condiție de tuș. Deci nu știu cum să țin, să vă și arăt. Am încercat să fac condiție de tuș, da? După cum bine vedeți, eu recunosc, nu am experiență în așa ceva, nu mă pricep, așadar încerc. Ploapele mele sunt foarte căzute, eu mereu stau așa când se machiată, când filmez, când vorbesc, Dar ploapele mele sunt foarte căzute. Eu când stau foarte relaxată, da? Se vede. Aici e foarte căzut, aici la fel, dar aici mai mult. Și din cauza asta nu folosesc eyeliner, pentru că mi se pare că nu îmi stă bine din cauza ploapelor mele foarte căzute. La un moment dat o să fac și o blefaroplastie, cred că se numește. Bănuiesc că toată lumea a auzit de această micuță operație, pentru că de cel mai multe ori simt că stând așa relaxată, raza mea vizuală se îngustează. În momentul în care fac așa, mi se pare că se mărește raza mea vizuală și că văd mai mult, nu știu cum să vă spun. Bun. Așadar, nu mă criticați, nu am experiență și nu mi-am mai făcut eyeliner de cel puțin 15 ani. Așadar, mi-am făcut o codiță mai lungă, care mie mi se pare că mi-alungește ochiul, merge așa în prelungirea ochiului și că îmi stă bine. Doar că a trebuit să vin așa, aici pe pleoapă, să-mi desenez așa, doar ca să se vadă așa. Bun. Mi-am făcut una mai micuță, care aici vine așa. Eu zic că asta e mai finuță, mai drăguță și că se potrivește mai bine. Nu știu, eu zic că îmi stă bine cu ambele stiluri. E prima oară când încerc după extrem de mult timp. Am încercat, cred că o dată în vlog, mă, să ieși o porcărie. Acum chiar mi-am dat silința și a ieșit cât de cât bine ușor. Și vreau să încep să-mi fac mai des. Așadar, am venit repede să mă demachez și mă bag în pat. Sincer să fiu, cred că nu mai stau la niciun film, mă bag în pat. Machiajul meu a rezultat foarte bine. Fondul de ten de la Estée Lauder mai are foarte puțin și expiră. Și tocmai de aceea încerc să îl folosesc acum de câte ori trebuie să mă machiez. Asta pentru că nu vreau să-l arunc. Pentru că este un fond de ten scump și nu vreau să-l arunc, clar. Da. Rujul a rezistat impecabil. Am mâncat și desert mai înainte, deci foarte, foarte fain rujul. Îmi pare rău că pe cameră nu se vede nuanța reală. Da. Mă mănâncă palma dreaptă, deci iarăși cheltui bani. Bun. Merg la somn. Așadar, acesta a fost vlogul, primul daily vlog, cred. Cred că este primul daily vlog de pe anul acesta. Și ne vedem la următorul.